Gata, gata, i-am tras atenție. Hai. Hai, sar. Ce se întâmplă, tati? Mami. Hai, mami, ridică-te. Hai. Așa, mami, așa, bravo. Hai, mai dă-i perna jos. A, da. Nu, ea trebuie să dea jos. A dat-o jos. Ia nu și-a pune la loc. Ai dat-o jos. Pune la loc. Ai dat-o ea jos. De ce ai dat-o jos? Pune la loc. Nebunici, pune perna la loc, este aici. A dat-o ea jos. Cred că poți face toată ziua așa. Pune la loc. Pune la loc. Aici, vedeți, s-a pus la loc. Îi spune că e rușinoasă la cameră. Da. Hai că arăs un pic. Ai dat-o jos. Ia-mi la loc. Pac. Nu te jos. Ia uite-mă, o să fiu meseria și l-a pus pe mine. Ia-mi la pac. Bravo, Sara! Pop! A pus la loc. Adică are un plan mai complex acum. Da. Poc! A dat-o jos. Poc. A dat-o jos. Ti! Pac! Ce faci, mami, scumpa mea? Ce faci, iubita mea? Bun!